Bună, eu sunt Andrei și astăzi ne vom juca un meci împreună cu fetele de pe clanul meu, fetele. Da, aici am câștigat noi. Și da, hai să întrebăm dacă mai joacă cineva. Dacă nu ne vom băga la ce să cer, la Peca. Asta e Decu. Uite, Andrei. Uite Ale, jucăm cu Ale. Ce prost am dat. Sper să câștigăm meciul ăsta. M-a distrus deja ambele turnuri. Sper să câștigăm meciul. Câștigăm meciul ăsta pentru voi. Fuck yourself. Sper să nu... Yes! Win! Azi eu win. Câștigat meciul. Da, stați un pic. Da, Arena 4, după cum vedeți aici, decul, asta este decul. Dăm un battle, o 10 gemuri, scuze. Hai că dăm. Brana era aici, să se descurce aici, sper să ne vină. Deci când nu filmez, câștig toate battle-urile posibile și tot. Cum o fi? Aici e de... Asta a fost în Arena 5, dar acum este în Arena 5. Scuzați muzica de fundal. Sper să nu iasă meciul ăsta. Stai, la cum ăsta? Stai, Konnichiwa. Nu știu dacă mi iasă, dar Oriane. Hai că mergem cu ăsta.
Nu mi face nimic, nu? Du-te, prințule! Se duce Peca și distruge totul, că Peca singur pe teren. Peca singur pe teren. Cine mai... O să merg, încercăm, facem un oraș așa, care... Hai, dăm oraș mare, imens, oraș, să fie imens. Aici. Nu știu dacă mi-a să lasă. Nu știu, Ioana, vom asta, să pun și... Băi, Raș. Raș, că m-am plictisit. Raș. Meci over. Cred că am pierdut. Da, nu. 1-1. A fost foarte bun meciul. Vă arăt aici la oferte. Am aici un Super Magical Chest cu 50 gemuri, 100 de bani, 1000 de bani. Pentru Baby Dragon am aici, da, 5 lei 80 de gemuri. Wow. Și ne vedem data viitoare cu un alt episod. Pa, pa!